În ultimii ani ne-am dat seama cât de mult bine ne face să stăm în aer liber, mai ales dacă o putem face pe terasă sau în grădina casei noastre. Designul spațiilor exterioare devine din ce în ce mai stimulant, punând accent pe detalii cum sunt funcționalitatea, estetica și sustenabilitatea. Pentru a înțelege cum iau naștere produsele destinate amenajării exterioare, am mers în vizită la una dintre cele mai mari fabrici de prefabricate din România. Bine ați venit în cel mai mare showroom de pavele și prefabricate din beton din România. Suntem la cea mai nouă fabrică a companiei și am să vă fac un tur ghidat. Fie că vorbim de jardiniere, pavele, borduri sau bănci, toate au la bază betonul, un material natural folosit încă din antichitate și a cărui rețetă s-a îmbunătățit în timp. Astăzi, prefabricatele se realizează prin vibropresarea betonului în matrițe speciale. Formele astfel umplute se stochează pe paleți și sunt transportate la locul de uscare cu umiditate controlată. Sunt utilizate dispozitive speciale pentru decofrare, ca să se evite fisurile și deteriorarea marginilor care sunt încă umede. În ultimii ani, ce anume ne-am dorit este să venim cu soluții mult mai complexe și am creat o gamă mult mai largă de produse, astfel încât clientul are în momentul de față parte de un pachet integrat. Ce înseamnă parte de prevânzare? Înseamnă consultanță în vânzare, consultanță pentru realizarea proiectului, după care, în condițiile în care clientul a achiziționat produsele, îi se oferă servicii de transport, îi se oferă servicii de montaj, dacă în cazul proiectelor mari, și inclusiv servicii post-vânzare de curățare, întreținere. Avantajele folosirii pavelelor și bordurilor vibropresate sunt rezistența foarte bună la uzură, stabilitate și posibilitatea refacerii sau desfacerii pavajului ca urmare a montajului pe strat de nisip. Mai mult, permit aerisirea solului și drenarea apei de ploaie, dar și un aspect estetic deosebit. Primul pas cred că ar fi pentru oricine ar avea nevoie de o amenajare exterioară să decidă care sunt destinațiile pe care vrea să le rezolve, respectiv fiecare om are nevoie de o alee, o terasă, o grădină pe care vrea să o amenajeze. Așa cum pentru amenajările interioare există planuri de design, nici cele exterioare nu fac diferența. Există o gamă extrem de variată de produse din care se poate alege în diferite culori și stiluri de amenajare. În momentul în care se aleg produsele pentru amenajare exterioară, contează foarte mult să se țină cont de cât de mare este suprafața, de arhitectura casei și de designul pe care vor să îl imprime amenajării exterioare. Este esențial să creăm spații care să ne ajute să ne conectăm mai bine cu natura pentru a ne relaxa și a îmbunătăți sănătatea mentală și spirituală. Un exemplu din care ne putem inspira sunt grădinile și terasele urbane. Toate elementele pentru amenajarea acestei grădini de vară au fost atent selecționate, într-adevăr, în ceea ce privește duritate, rezistență la greutate. Primul lucru care îți vine în minte în momentul în care amenajezi o grădină este dispunerea plantelor, iar aici venim cu o soluție care poate să-ți pună în valoare acele zone printr-o dispunere pe verticală și printr-o combinație de forme și nuanțe. Trendurile în amenajările exterioare din acest an pun accent pe funcționalitate, linii drepte, plăci de dimensiuni mari, nuanțe apropiate de natură. În fiecare an încercăm să îmbunătățim aspectul spațiului. Anul acesta am ales să montăm pavele ca să ne facem atât nouă cât și oaspeților noștri viața mai frumoasă și mai ușoară. De asemenea, pentru a oferi un plus în zona de estetică a spațiului, am ales să montăm și bănci și jardiniere care se potrivesc perfect cu conceptul nostru de grădină urbană. Designul modern presupune discreție, nuanțe plăcute ochiului care nu ies prea mult în evidență. Folosind pavele în culori antracit, gri, bej sau cărămiziu, vei reproduce nuanțele pietrei sau lemnului și vei putea fi mai aproape de natură chiar și într-un spațiu urban înconjurat de șosele și blocuri. O amenajare exterioară înseamnă mai mult decât funcționalitate. Înseamnă un spațiu în care vrei să-ți petrești timpul liber cu prietenii, cu familia, la un foc de seară sau răcorindu-te sub o pergolă. Întotdeauna este bine să ții cont de îmbinarea volumetriei. Evident că un spațiu care e construit și pe verticală, nu doar pe orizontală, este mult mai primitor, poate să fie mult mai variat. Îți poți asigura confortul prin montajul unor bănci, poți crea elemente decorative prin construcția unor jardiniere sau poți beneficia de căldura unui foc protejat în interiorul unui șemineu exterior. Ce îți poți dori de la o grădină, în plus, este o zonă de relaxare, pentru care îți propunem focarul Quadra și băncile Resto sau Robusta, pe care le poți monta de unul singur, deoarece ai la dispoziție kitul complet cu toate elementele necesare.
La fel ca interiorul, și spațiul exterior trebuie să te reprezinte, iar amenajarea curții sau a grădinii tale trebuie să vorbească despre tine.